Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, cei care doriți ședințe individuale cu mine, mă găsiți doar pe site-ul meu oficial, cristinazurba.com. Mai nou puteți să vă programați și din aplicație. Hai să vedem ce spune tarotul pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. A ieșit prima carte, o arcană majoră, iar la baza pachetului avem așa 8 de cupe, 5 de cupe, 5 de monede, 7 de cupe. E un moment în care, ca și cum zici, uite, mi-am pierdut speranța. Sau poate să fie aici și un moment în care cineva își face tot felul de gânduri, cineva își face tot felul de planuri. Mai văd aici o persoană care are o problemă de sănătate sau o persoană care se simte abandonată, se simte lăsată deoparte. Și ce mai văd aici e că e un moment în care, nu știu, e ca și cum visezi mare sau e un moment cu 7 ăsta de cupe în care îți faci tot felul de planuri, poate ai tot felul de opțiuni. Însă văd aici, uite, pe cineva care parcă nu știe în ce direcție să se îndrepte, nu știe încotro să o ia, nu are un plan foarte bine pus la punct. Este adevărat că acest 7 de cupe prezintă o imagine frumoasă, e ca și cum ți se spune, uite, alege ori proiectul ăsta, ori proiectul celălalt. De asemenea, 7 de cupe poate să reprezinte și un moment în care începi să vezi lucrurile diferit, poate începi să vezi și alte opțiuni față de ceea ce ai în momentul de față. Bun, pentru tine avem diavolul, o conexiune cu un Capricorn, dar și un moment în care te axezi foarte mult pe partea materială. Poate este un moment în care vrei să trăiești intens, vrei să te bucuri de viață, poate vrei să te bucuri de lucruri scumpe sau lucruri care din punctul tău de vedere sunt valoroase. Mai simt aici să vă transmit și o relație toxică, da, în care sunteți, sau poate să fie vorba despre o relație în care lucrurile, știu eu, iau o altă întorsătură. E ca o relație toxică, e ca o relație poate chiar bazată fie pe bani, fie o relație bazată pe niște obiceiuri toxice pe care le aveți în comun. Ia să vedem noi ce-i cu diavolul ăsta pentru tine. Avem bărbatul, da? Deci e cineva aici care încearcă să rezolve un anumit lucru. Poate e vorba de o energie masculină care manipulează sau poate este vorba despre o influență pe care tu o ai din partea acestei persoane. Este cineva foarte axat pe carieră, este un personaj foarte axat pe statutul său. Mai vreau o carte. Avem un cadou, deci cineva care vrea să-ți facă un cadou, cineva care vrea să-ți facă o propunere. Ai vede aici și o surpriză plăcută pentru tine care apare în acest moment. Poate e cineva care încearcă să te convingă de un anumit lucru, poate e cineva care dorește să-ți facă o surpriză plăcută. Și avem bani. Deci, uite, parcă e cineva care încearcă să te convingă de un anumit lucru sau e cineva care încearcă să te mituiască, cum s-ar spune. Deci că 5-ul ăsta, mă rog, pentru că această carte, da, vorbește despre bani, despre abundență. Poate să fie și un moment în care tu pui foarte mult accent pe partea materială. Da? Pentru casa ta, ce avem aici, pentru casa ta avem asul de spade. Deci pentru casa ta se ia o hotărâre. Văd o bucurie pe care o ai în casă, în familie, o victorie, poate să fie și o nouă regulă, dar poate să fie și un nou început, un pas înainte pe care îl pui. Hai să vedem din nou pentru casă. O veste, da? Nu știu, semnezi ceva, îți vine o hârtie, îți vine un document, vine un e-mail pentru casa ta, da? Aștepți ceva, aștepți o veste, dar e o veste importantă, văd eu. Rezolvi ceva legat de niște acte pentru casă, da?
Sau poate o discuție pe care o ai aici cu rudele, cu oamenii apropiați ție. E ceva ce se poate întâmpla ca prin magie, văd aici. Mai poate să fie și o hotărâre pe care o văd aici legată de ideea de alimentație sau legată de ideea de lucruri toxice. Avem mireasa, femeia și întâlnirea. Deci pentru casa ta, uite, niște vești bune, niște sfaturi bune pe care le primești de la o prietenă, de la o rudă, de la o persoană apropiată. Poate să fie și o discuție productivă pentru tine cu această femeie sau cu ideea de feminitate, de ce nu? Pentru că, uite, văd aici și un secret pe care îl afli. Poate să fie și asta. În curând avem 10 de cupe, în curând o bucurie mare pentru familia ta, pentru un cerc de prieteni foarte drag ție. În curând văd aici o întâlnire pe care o ai, poate cu un grup de oameni. Pentru unii 10 de cupe înseamnă mulțumire, împlinire, realizare. Mai vreau să mai vedem o carte. E ca o zi de sărbătoare. Uite, e ca și cum, nu știu, a venit timpul să faci curățenie în casă, în viață. Văd aici că e ceva ce se apropie de final, ceva ce e pe ultima 100 de metri. E ca și cum mai elimini încă ceva din viața ta. Mai poate să fie și o hotărâre care se ia în familia ta, în casa ta. Dar e ceva ce e aproape de final. E ceva ce se apropie de timpul potrivit. Da? E ca și cum a venit timpul. Uite, avem florile și dragostea, deci o veste bună. Mai vreau o carte în curând. Secera avem aici. Deci în curând, uite, finalizezi ceva, culegi roadele muncii tale. Și avem aici crucea, da? Deci poate să fie și un sfârșit, un sacrificiu, mai văd. În viitor, regina de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești, văd aici în viitor o legătură cu o femeie sufletistă, o femeie bună, este o femeie calmă, răbdătoare, iubitoare, creativă, o femeie foarte conectată pe planul ăsta divin, dar e și cineva care e gata să-ți fie alături. Este o persoană fidelă, o persoană cu sufletul curat. Ia să mai vedem noi o carte în viitor. Bufnița. Ei, uite, un sfat de la o persoană înțeleaptă. Da? Deci poate e vorba de o prietenă care e foarte înțeleaptă sau are legătură cu un vis pe care îl poți avea sau un sfat pe care poți să-l primești de la o femeie din familia ta. Da? Avem și preotul. Deci e clar aici, uite, în viitor, nu știu, fie tu ești persoana care sfătuiești pe cineva, care ajuți o persoană aflată într-un moment complicat, fie pentru alții, uite, poate să fie și un apel telefonic pe care îl primiți în miez de noapte, dar pentru alții poate să reprezinte și o persoană care, din contra, da, vine și vă dă sfaturi. Poate să fie și că te folosești de cunoașterea ta pentru a ajunge undeva sus. Te folosești de niște informații. Și are legătură cu o situație pe care o conștientizezi aici, pentru că e ca și cum te lupți cu morile de vânt. Da? Te lupți cu morile de vânt și nu iese nimic de acolo. O femeie care te ajută într-un moment dificil. Iată, e vorba de un prieten sincer sau o persoană fidelă. Și avem hotărârea și inelul, deci e ceva legat și de ideea de relații. Ce nu știi tu, îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. Ce nu știi tu aici, cineva care e foarte pasional, se simte foarte atras de tine,
Este vorba despre o persoană foarte sigură pe ea, este vorba despre o persoană cu sufletul deschis, o persoană căreia îi place foarte mult să se distreze, să se simtă bine. Dar hai să vedem, ce nu știi tu, ce-i cu îndrăgostit? Uite, e o persoană chiar îndrăgostită în jurul tău, e cineva care are o tentație, ce nu știi? Nod. Ei, cineva care se leagă de tine sau cineva care își dorește o legătură cu tine. Parcă e cineva care vrea să te prindă cumva anume. Că uite, avem melcul, relația și cuibul. Deci, poate să fie și cineva care se apropie ușor de tine. Sau cineva care încetinește aici niște demersuri. Ce nu știi tu? Uite, avem melcul și turnul. Cineva care e foarte prins de o situație și nu poate să renunțe. Uite, e vorba de o hotărâre privind o relație. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? Avem balanța și surpriza. Deci, cineva care face niște drumuri, fie spre partea juridică, fie este vorba despre niște drumuri pe care le face legate de un contract, o colaborare, sau cineva care abia așteaptă să te întâlnească. Deci ce nu știi tu? Uite, cineva cotește la 180 de grade. Da? Cineva schimbă traseul, cineva schimbă direcția. Asta nu știi tu. Ia să vedem despre ce e vorba. O întâlnire și o casă. Deci cineva care are o întâlnire undeva. Sau cineva care are o vizită. Și uite, e ceva legat și de bani. Deci dacă ești femeie, este o veste bună pentru tine din punct de vedere financiar. Da? Dar e cineva care e supărat în legătură cu o atracție, în legătură cu dorința sa, în legătură cu o pasiune. Cineva aici care are o părere de rău. Poate în legătură cu vreo iubire imposibilă, pentru că văd aici totuși niște minciuni. Da? Niște minciuni care sunt spuse. Pe neașteptate 6 de spade. Pe neașteptate o surpriză pe care o ai la un drum sau cineva care vine către tine. Cineva care îți propune poate o călătorie, poate să fie și asta. Ia să vedem. Pe neașteptate 6 de spade. Și avem soarele, nu știu, pe neașteptate un drum pe care îl faci într-un loc în natură, într-un loc încărcat energetic. Sau un drum pe care îl faci uite, cineva care îți dă un telefon, cineva care te sună. Poate o invitație în vacanță pentru unii, dar are legătură și cu o situație în care e ca și cum ți se deschid drumurile pe neașteptate. Și avem oglindă și aripi. Pe neașteptate, uite, poate să apară cineva la drum. Un drum cu succes, un drum cu reușită. Uite, e o hotărâre bună. Ia să vedem, pe neașteptate. E un inamic aici care stă la pândă, iar apoi avem relația. Deci pe neașteptate cineva care, știu eu, poate nu e atât de încântat despre ideea de relație, despre ideea de căsnicie, despre ideea de contract, înțelegere, da? Deci e un personaj aici care nu e foarte fericit.
Pe neașteptate văd aici o protecție foarte mare pe care o ai, o protecție divină. Ce o să te mire în toată povestea asta? 7 de bâte. O persoană curajoasă, 7 de bâte înseamnă și o persoană sigură pe ea. E vorba de o persoană care ia atitudine, deci în urma unui succes cineva ia atitudine, da? Ca și lider. Mai poate să însemne și un personaj care se luptă cu ceilalți, e cineva care dă exemplu. Ia să vedem. Un lider sau o persoană suspusă, ce o să te mire? Și avem luna și podul. O persoană la o vreme de seară care e gata să treacă pe cealaltă parte. E o persoană care e gata să, nu știu, să se împace cu tine. Sau poate să fie vorba despre o femeie, da, care e dornică aici, să facă o schimbare. Dar poate să fie și o veste bună, legată de niște bagaje. O mutare. Ce o să te mire? Ia să vedem noi. Ce o să te mire? A ieșit coroana. Deci ce o să te mire pe tine e o coroană, o avansare, o bucurie. Un moment în care ești pus undeva sus. Poate să însemne și faptul că ai o mai mare încredere în tine, dar și faptul că se rezolvă ceva anume. E ca și cum treci în altă dimensiune, îți schimbi viața. Asta o să te mire și e ceva legat, uite, de carte, deci fie ceva ce înveți, fie e ceva ce citești, studiezi. Ce o să te mire? Mai vreau o carte. Șarpele și banii, o tentație foarte mare aici, legată de bani. Poate să însemne și un rival, o rivală, un inamic, o inamică, dar eu așa cred aici că ce o să te mire pe tine e o veste extraordinar de bună care îți dă încredere în tine, te face să te simți invincibilă, dar pentru alții mai simt, repet, energia cuiva care e posibil să riposteze. E o persoană mai ciudată din fire. Dar uite, poate să fie și un secret pe care îl afli în toată povestea asta. Hai să vedem ce o să te mire. O ceartă pe neașteptate sau în cadrul unei discuții în contradictoriu, poate chiar o ceartă în sine, apare o bucurie. E o bucurie mare. Ce o să te mire? Mesaje și pierdere. Deci cineva care îți dă o veste aici, fie în legătură cu o pierdere, fie în legătură cu o negociere. Și avem gelozie și ghinion. Deci poate să fie o persoană geloasă aici. Cineva care are o reacție ciudată. Și avem fidelitate și boală, da? Sau prieten și boală. Poate pentru unii are legătură cu o prietenă, da? Cineva din jur care are o problemă. E o problemă de sănătate veche sau pentru alții poate să însemne și faptul că cineva nu mai e fidel sau nu mai e fidelă. Dar eu văd aici, uite, și ceva nou care apare în viața ta. Na, hai să vedem ce zice acest oracol. Chiar sunt curioasă. Pasiune, avem așa. Și am luat și ochiul. Deci e ceva ce trebuie să se întâmple. Da? Deci tu ai o protecție divină. Da? E ca și cum ești protejat, ești undeva suspus. Cineva e cu ochii pe tine. Și avem așa. Pasiune, o chimie instantă, a-ți plăcea de cineva, te distra. Interesant. Deci apare aici o iubire instantă. Apoi avem oglindă, deci din nou a ieșit, cam a ieșit oglinda asta și are legătură cu drumul. Ia să vedem. A te uita unul la celălalt, imagine de sine, a reflecta
interiorul nostru. Deci poate e o persoană care seamănă foarte bine cu tine. Poate e o persoană din domeniu profesional cu tine sau poate să fie vorba despre o persoană undeva suspusă. Iar apoi avem cheie, hopa, avem așa, atenție, da, nu vrea. Avem așa, chei într-un inel, sunt 3 chei, da? 3 persoane, mai poate să fie 3 opțiuni. Și avem mai multe opțiuni, decizii ciudate, singurătate sau o noapte, da? Poate surpriza are legătură cu o aventură, o propunere pe care cineva ți-o face sau o dragoste instantă, da? Care apare. Și că eu asta văd clar. Doar că e ceva ce se repetă, da? E un eveniment care se repetă. Și avem un apel de dragoste, cineva își exprimă iubirea, mesaje de dragoste, cineva se gândește la tine și îți spune. Mai vreau o carte. Persoană vicleană, surpriză, piedici și bani puțini și supărare. Deci, dragilor, aici atenție la un personaj viclean de prin jur, da? Care poate încearcă să pună piedici, dar pentru alții poate să însemne și o persoană vicleană care are parte de niște piedici. Da? Pentru că, așa cum am zis, tu ai o protecție foarte, foarte mare. Da? Ești foarte protejat. Și avem cineva care dorește să te revadă. De o persoană care se simte atrasă de tine. Cineva care și-ar dori să te cunoască mai bine. Dar aici ce o să te mire, uite, avem intrigi între femei, gelozie și noutăți la drum lung. Da? Deci poate să te mire aici o veste care apare și care agită spiritele. Dar am întrebat, ok, pentru tine, ce-i cu toată povestea asta? Și mi-a ieșit așa, o dragoste sinceră cu o persoană plăcută. Ei, eu cred aici că apare altcineva, apare o altă ofertă, apare ceva care schimbă radical lucrurile. Da? Și văd și o întâlnire. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.